Opa, așa. Bună dimineața! Haideți să vedeți cum arată o zi la depozitul nostru. O zi de muncă la depozitul nostru. Haideți să vedem comenzile pentru astăzi. Văd că deja băieții au început să pregătească. Nu mai filmați atâta. Imediat cum am descărcat marfa, trebuie să verificăm ce comenzi am primit de la colegii din locație. Așa că acum ne ocupăm de Ceau Timi, de Timișoara Iulius. Haideți împreună să facem comanda, să o livrăm colegilor. Bun, deci avem nevoie de 700 de kg de cartofi. Ok. Și sosul vostru preferat, cheesy, crazy. 4 bucăți. Hai, colegul. Limonadă, suc de mere. 10 baxuri de fiecare, de abia oamenii ăștia la limonadă în Timișoara. Colegul, avem nevoie și de ambalaje de astea la Timișoara, te rog. Te pupă, bărbosul. Am terminat cu Timișoara, dragilor, acum ne apucăm de Iași și mai avem încă 20. Sper să terminăm la timp. Gata, dragilor, și ziua de muncă. Am terminat și celelalte 20 de comenzi și am plecat și eu acasă. Vă pup, bărbosul. Ceau!